Bună seara! Ghini, venit la altă Moabeti. Azi mi hârsescu multu că o avem oaspită, Elena Gica. Elena învăță limbi ksani, așa ca mine avem ceva anamisa din noi esti comun, să zicem. Și după aia fuși dascaliță și sariš primna tu văsili multum šati. Și va să zburăm niham titute esti, ama știi mirecle ei, știi hobirle ei, țiari harisadare. Ghini vini și Elena. Bună seara, Alexandra Giniva Flaituț, care este multiculezmata. Și noi ne hărțim mult că ți afla și niham chiros să avem mai este Moabeti. Vreau să hurhescu de la un mirachi datați, mi hărțim mult când învițai că uai. Elena, tini joți tango argentinian. Ama este mult umjat pântora numai am zburât cu careva care se joacă de lihea tango argentinian, m-am utrit niheam pe YouTube la cum se joacă, ama nu am zburât cu careva care s-a căță de lihea să dară jocul ăsta. Vreau să te întreb cum să faci că ahurhești. Și mine de tot nu vreau muzica și tot nu vreau ceva, eu are un ritmu, eu are una hăreau, eu pot să cunosc cu oameni cu care pot să ne primnu și așa încolo. Dar unii șastră aflai un event de tango și vreau să vezi asta tango, că nu știam mult de cum se face ația și cum toate lucrurile se adună acolo. Și vreau să scu parte de ația organizații, de ația oameni, de unii șastră până tora, joc tango și mi primnu pe lume cu oameni diferenți. Și cum este, care este, zicem, duhul a jocului ăsta tango argentinian? Najmă mult ținăvu care tu jocul este că te toarnă tu un chiro de minte de mulți ani, eu fciorie sunt ca gentleman, așa să lăxescu, așa să duchescu, așa se comportează cu fetele. Fetele idgea și are una comunicație, ți este mult mai șeată, mult mai fronimă, are un respect care să da anamisa de oameni, are mulți tineri, are și cam atricuți, him de la 6 până la 66. Ma acolo poți vezi ți astea tu țin ca un. Cafeul are respectul către alantul, jucăm tu niscânte locale, tu cafeneați, care sunt dedicați toată atmosfera, ca este așa în dreaptă cu niscânte caduri de tango, tu loc eu putem jucăm cu păpuțele care sunt maști tango, nu sunt și în afară tipicale. Și oameni care avem una idee pasie, o avem muzică cu suflet și noi jucăm cu suflet, ca nu se înveață tot pe minte acolo. Îmi pare că te înțelegi niheam că una este când vezi un joc tango argentinian adratu după una coreografie și altă turli este cum jucați voi andavan de musiți. Voi aveți andamăsi, nu? Peste nu știu, ca fi mes, ca fi stămâna și țiva. Și cum este energia, cum este jocul? Că nu te cunoști cu tuți cu care v-ați joța seara, nu? Așa este. Știi, când îmutrim un joc de pe scenă, avem un cadru de altă turli în cap, ca ți-a tot să însari, lipsește saia și ți ne scântă pasiunea ta, stădarea ți-a care vrea și ca ai un partener și de toate acele lucruri, tango în realitate nu este așa, că este un joc, eu te străusești cu mulți oameni într-una seară, nu stai cu un om joți, mă vrei să vezi cu toate energii care vă le afli, te cunoști cu mulți oameni, aștepți să te călesească, este mult fronim. Mas ne aflăm, mai mult de 30 de precle care joacă tu unul tu un cafene, și cafe preacli are respect prima preaclea dinainte și de preaclea dinapoi. Și intrăm într-un circlu care vrem să-l adrăm, să nu ne agudim un calantul, să nu pinzem pe cană, să nu adrăm ceva, ți poate alântui să îmbutghisească. Și nica mai importantă, când își joacă cu una persoană, vrei să joci cu sufletul lui. Și așa are un respect de feată, să nu-i hibă greu și joacă, îți joacă cu tine, să poată să le dară toate lucruri care vrei să le joci cu ea.
tu duchești, să te duchească ea când joci pe acea muzică, pe acel ritm. Ca are o diferență. Când jucăm coruri, știm ritmul și știm cum călcăm, eu călcăm și asta e una. Ma când îi încliți ochii, are una irinii tutini, de sufleții țăinii, și vrei să vezi mași pe acel om cu care joci, tiva el joacă și cum ațea să o adrăm toți nic loc. Știi? Nu sunt mult lungul perioadă care jucăm. Sunt scurti, zicem tandi, una secvență de joc este tandă. Și joacă câte 10-12 de minute și după aia lăxești. Nu este atât să vai, este poți să ai vărăvreari, câte omul cu care joci, ca să facă ceva, este mai un joc, mai una danță care o adrăm toate ale 10 minute. Și aceea este ne-am șat. Sunt tu una seară, multe ori 10 minute. Decide și în părul de simasi, ațea că lipsește să lipsește să ducă un după alantul. Că mi minduiesc că va chiar și situații, anda unde doi ți joacă, ea stima ma bun pe tango, are zățe mai mulți ani de anda joacă. Și alantul tora hurheaște. Și minduiesc că va să-l ducești pe alantul să nu ca stini să dar lucrurile sunt mult îmșate, mai mult complexe și alantul nu poate să joacă cum Justine. Cum este comunicația asta? Să-l ducești pe alantul? Ana ună zăsără când învățam ca fetele mutrescu ți vor să joacă bărbații, ficiorie. Și când ai o fată care are jucată mai mult, și nu e hântă znii, că nu jucăm ceva singuri. Așteptăm vără să ne dea vără signal, să putem jucăm. Și ne plăcărsim mai scoată vără mai bun, care joacă mai ghini, e ghini. Mas când futu ta hurhită, când nu știam mult joc, ația ține avut mult hari este că cană nu te bagă pe forță să bați ceva. Și tu te așteaptă să înveți. Idga este toraș cu mine. Masa joc cu vrăfcior care joacă cam anihea moară. L așteptă, nu are problemă acolo. Ația este, mai importantă este că în viață că nu him tu idga. Ca fi un joacă el și imaginația a lui este mai bun lucru care poate să aibă. Așa că mai joți ația știi să joți mai gini, spari mai am șatti tu țalanței. Nu lipsește să dar ceva, nu știi ca când nu știi, nu spari am șat din afară. Pare că a dar copus și nu lipsește spare ca dar copus. Lipsește si bă așa când a zboieri, când este ceva lișor. Așa te așteaptă tu atâl chiro tot vazină. Așa că acum lipsește. Zicești că, bun, hits multe practici joacă, dar tu ațel ca fine, și că îți joacă cu ochii închiși de multe ori. Ama cum adrați nu vă gândiți unde lantul? Când hurhești să joci, mai mare lucru care te înveață este cum să te duci toată ronda ți se dară, toată rotunda acolo. Și treci multe meși, eu vrei mai simni pragalea, să dară țea rondă, eu nu are să gândești țăcan. Și când intră, tu joc cu vărăfeate, ca cu vărăfcior, te lași te duci. Și cât este manic locul joc, și cât mai mulți oameni are, acele ronde se dară dobli, e ca de 3 ori. Și ducești oameni de ta parte din în dreapta și din în stânga aici. Nu poți să altusești. Mas vrei să faci vără glărimii, să însari, ca să dai cu ciciorul, desigură că atunci să dar vără la tosiși, va să gudești să vărnui, ca poți trați vărnul de cicior, tu te poate să fac. Ma este mai important asta, când încliți ochii, să ai sensul de tu ți-ți duceaște anamisa de tine. Precli, muzica, oamenii, videala, toate astea au un sensul. Mas joți tango, va să știi cum este a oamenilor care nu poate să vadă. Ți tu duchescu. Și asta care o developeți, poți să dar un empat de toate lucruri care să fac pe lângă tine. Pistepsescu că să învețe tu mult chiro, nu e atât lișor de prota.
La fetele mai lișor. Ah. La fetele mai lișor. Mai la bărbații asta nici mai greu și lipsește ei nici mai mult îți da forța tu ei, ca să poată îți ducă vără fată tu joc. Ca vor să spună ca știi, ca toți chiro cu gentlemenii, așteaptă fetele să vă impresionate de joc. Și ca ciorie lipsește să lucrează nici mai mult, lipsește sau o serie de muzică și de zboară care zic acolo. Este interesant că tu locurile maniți, când nu are un festival mare de tango, sunt oameni misurați, știi, pe de dați oameni și știi cu care vrei jos, cu care nu vrei jos, și toate acele lucruri. Mama te duci tu că să bă eu are festival, discante de mamării, ca Turchia, Belgrad, Zagreb, Tesaloniki, acolo e mai mulți de 2000 de oameni. Și acolo nu știi toți. Și când intră tu în ahtare evenimentul, tu un festival, proto stai în parte și mutrești. Ai istorie păpuță buni. Ai tu știi mai mult joacă. Ai toate fetele vor să-l joacă și de aceea dar una listă și te îndreți cu care vrei joci, cu care mas nu afli vără de aceea vrei, te duci pe cel și așa mai înclop. Mai este și el, are mulți oameni. Și asta ți-ați o înveți. Cum să observeți lucruri, cum să vezi, cum să alegi, cum să joci cu oamenii, cum să te comportezi, să-ți brăști, toate acele lucruri. Sunt un fenomen de om care mai zvasile că-i căsească, care multe nundru, multe detalii de care putem să zbrăm. Tine, am învățat de tine cu toată experiența asta. Ți nu știai. Ți nu știam. Eu voia și ți vreau. Zbram cu una boație macusilă. Vreau să cu acloti anamisa de tuți, să cu naima bună, să le fac toate din una torli naima bună. Și cu chiron vițai ca mă să cu mafronima, să mi comportez nici mai mult ca fetă, să am respectul către lanța mai multul, vă mă ajută să înveți de lanței. Și era un moment, un festival, eu jucam, nu am problem cu asta, eu joc cu toți. Am un duh ca ficior și toți vor joacă. Eu voi cu toți joc. Nu dar mari selecții. Voi joc cu mai bunima, nu este tot nașii. Și când joci cu mai mulți oameni, înveți că mas te silivești și mas nu minduiești pe lanței, ți-astea mai ghini. Și cu tango voi să dar un focus mai pe lucrurile pe care voi să le lucrezi. Pe mine singură. Și când lucrezi pe tine, și vrei să dar mai pe tine n-ai mai ghini, sunt toate n-ai mai buni. Și atunci vrei să le vezi mai șațeale pe care lipsește scheroară pe ele, pe care vrei să lucrezi. Pe armana mea, pe muzică, pe tango, sești dăscăliță. Nu poți pe tuti. Și aceea este un segment care mi-a învățat tango-to. Să dar una selecție de 4 ținții lucruri tubana, care voi să le dar timini n-ai magini, să știu că le det de maximum ți puteam de mine. Va înhibă multul ghini, va să cu hărioasă, mas pot să înveți vărnuțăva, e ca mas mealdă vărăș, va să întreabă, ma nu-i pe cafetinii, nu lipsește de tutti moduri să bați vără minduiare tu în loc. Asta ți-mi-a învățat tango. Mult obșat. E una lecție bună. Niam să alegi pe ți vrei să te duci și că nu putem, ca unde noi nu putem să lădrăm tuti. Ei să lădrăm tuti ghini. E, așa, dalihioi. Tine te minduiești că tora andajoți a spuni niham altu civa de ți-a spuneai când a hurhiș, că minduiesc că tine ți-ai cum îi givăsești pe lanță. Ațel joaca și alantă joaca iuntra, ama pe tine cum pisipsești că ti văd o lanță. Tora ești niham altă turli decât anda hurhiș? E, tora cu ani de zile, cum am vezi jos și cu mai mult jos și te prinde pe festivalii. Eu mi duchesc ca una persoană când intră tu în și la tango, cu multă mare securitate,
cu una față de om care poate să ia proache oamenii și care poate să zbrească cu ea, care poate să joacă cu ea, fără să spună, fără zbor greu, e ca nebun te lanței. Și peste Ipsescu că asta mi-a dară bun soț, bun jucător și bun om pe lume. Asta mi-a dară, este ținția ani de tango, prin galantele lucruri ți-la dar, asta mi-a învățat. Avem și o întrebare de la Flori Costa, care ne zice, este ideea ștubană? Ți înveți la tango, poate si bu filisit și ca fizuă, dimi să ai îngăta na lanță de învârliga și să le ai ducherli deșteptate. Je, așa este, tata zășu. Tango na toarna ta cel chiro, eu oamenii stinisea mai mult decât stinisesc cu tora. Și mai să vedem acele calități care putem să le împărțăm cu alanței, să ne filisim, să ne cutihi tuți, să ne comportăm ghinii un cu alantul, să așteptăm să spună alantul, să prochem niscântăminduiarii mai multul, este de mare importanță. Toate aceste lucruri care ne învață tangul era de un chiro când tu îți vrea ghini talanței. Și ația mi trapsinai mai mult tot tango. Este ația ți-l vedeam la noi pre acasă, când eram mică, u vizui tu tango ca mamari. Știi, ma să tinisești să matricuții, ma să aștepți să spună vă războr, ma să aprochi ceva, ma să i-a înveți, ma să ești să mai liniștită, să aștepți, să știi de tuti, este mai ghini de tine. Înveți, încupri, nu vință. Tango nică o oară mi-a învățat pe aceea, știi? Le știi tuti de vcior, mama să vezi că lumea are lumii care a rămas, este țăna, este lucruri ca familia ta, este mica magini. Știi, babă, tu un elan îți poți le dai mancor. Nu mă așteptam de Alicia, te zic, nu mă așteptam să-i zici că lecțiile ți le învățași de la tango sui disescu cu lecțiile de lumea armânească de când erai mică. Așa este. De Alicia sunt uite, ca noi, nu-i mași de acasă, mama să vezi pe una adunare la armâni, noi ne tânisim, noi him toți de adun. Nu ne împărțăm pe, nu știu, pe buiau albă, lai, galbenă, că noi him armâni. Și fați una care de iuiaste, noi him tot una idghea. Și așa cu tango. Tațea mult unia vocari. De la armânami, am părțeni am oară și neștiu tango, și tot știu cum este când ești una suțată de oameni cu idghea părere ca ta. Vă te întreb, niham am multe de cum vezi lumea armânească. Am apărut, vreau să rămân niham tot lumea asta hispanică, am anutul idil continentul. Dar că știu că ai mari mirachi de limba spaniolă, am ști Văsălia de Spania, știi cultura lor. Și vreau să te întreb cum fi trusi mirachi asta de Spania. Mult interesant tu permi. Eu eram fcior când a furhi să spun fără interes de limba ispanică. Iara vă milec cu armâna mea și cu limba armânească că eu acasă crescui cu doi părinți armâni. Și tada și fendi sunt armâni. De dau li părță Maia și Pablo idghea. Zbram armâneaște de când îmi feciu. Și cum creșteam, noi ne râdeam la sculiz, zbram și vărgăreaște, învițam, eram tusuțată cu fciori, mai limba armânească era pe bana mea tută. Și am Macedonii, când a furhi clasa protă pe vreo 6-7 ani, le-a o modă telenovelele ispanică. Și la noi. Le Șaua. Știi, nici nu eram depizită cu clasa 1 și nu puteam să le găsesc cu subtitlurile. Și nu știu cum, că ți-ați la caz zboară, le una câte una, să le înveți, să le leg, cu ația ți-am avut tormânească și de adiuntrea de asta, de toate moduri. Și una ziua că le da de, iată, ți-te găsești, eu tot aici găsesc. Cum de nu să se tine aici găsești? Eu învețaști în limba asta să aici găsești. Zice, hai zveți, bagă-mi înainte de TV și zveți ca pot. Nu-mi pistipsea, nici ea mă rădea cu mine și mi băgarea de aiuntra. Eu eram cu truplu la TV și cum zățea ești actorii acolo ceva, eu le spun pe vărgărea, știi, ei găsească idghea, știi?
Alea feată tine Dalija, cum le învățași tu testi? Și de oa hurhi. Man ești la sculii, la clasa 4, aveam să lidem limbi și de acolo tu mi legai cu limbile. Tu, școala secundaria, învățai franțuzești. La facultate și talicheaști. La facultate mi îndoiam ți voi, toate limbi nu era hântămșate ca armânească și ca spaniolă, știi? Și mă îngălbsise cu descăliță de limba ispanică. De-aua hântă multul vruiat cultura și toate acele lucruri ți le învățăm la universitate, la facultate de limbă, de cultură, de istorie, de arhitectură, tot era ahântămșate, de ahântă buiei, cu ahântă sufletul iali, ți multul vreau să ved și statul. Căftam cum pot snec să rămân niheam mai lungul chiro și de la facultate ne dădea una opțiune, una cale ca putem să o luăm. Mas ne acolo să ne clase de ficiuriți, mas putem să învățăm pe limba engleză și niheam de spaniolă, să lucrăm cu ei. Putem să ne pe 3 meși acolo. Și nu mi mândui da ori, zbrei cu prința acasă, la țări și ascultați. Eu mândui cu cacalea neasteaua. Și ne-și bănai Madrid 3 meși, iar am descălița 3 fete, calea care ne dea numai era au pair. Cu au pairul este că treci de una casă tot altă, își bănesc cu acea familie cu una parte de ei, ești să cu ficiorii ești 2 noapte, știi, ești ca una profesoară de ziua tută. Toate lucrurile dar cu tine. Ațea, mândesc că era un moment unei mă bun timini, să poți să acați accentul, să poți le înveți zboarele care nu le ufilisim tu ziua scolară, știi, care multe care să înveață măcarea, purtarea, jucărealele și una de turlii de activități achter, poți le vezi mai zbăneți cu acei oameni. Și eram impresionată de bana care o au spaniolii. Ei sunt oașiții, fără gaileați, cu cântiți, cu jocări, toți cu toți sunt soți, cafețui astea amșată, țerul care îl văzui în Madrid, era n-ai mamșat lui țer care îl aveam cănăscut cu bana mea. Nu am văzut nici că n-am cănăscut un țer mamșat. Și rămas acolo 3 meși de zile și mi turnai înapoi. Ne înțelegi mult umșat când zburăm că ahât multă țari hari Spania că canda toaltă bană erai știni spaniolă. Așa este. De când mi turnai, m-așa ți-ați brăscu. Eu mă îndoiesc că tu bana trecută eram vera spaniolă, acolo mi feci, acolo bănai. Și tu ți-a rămas eu atu mini. Cum fus băneți cu una taifă xană, că și duci 3 meși la una taifă să înveți pe niți anglicheaște, ama bănași ca fidzugă cu ei, nu funiheam o paraxintu ahurhită? Eram și speriată de hurhită, știu, țin minte că cu părinții eram pe Skype oara tută de când te piseam, știi, în serii, nu ești tu casa ta, eu protă oară și de acasă pe hântă lungul chiro. Și nu-i cunoșteam. Acum trițea zilele, tot mai multul, ei mi-au treacă una hi și eram involvată cu activitățile care ea dară. Mi-a cunoscură cu soția lor. Ahântă la voi hari ca ficior, ca feată. Și soția lor vrură, m-a spus la ajut cu ficioria acolo lor, idghea să ajut, știi? Și avea una oară tăstă mână, eu le aducea ficiorii de-am vărliga. Și adram niscânte activități care îi putea toți ei să le adună tu în loc. Și toate alea era hânt interesante. Ți noi ieșează toată ziua, nica zburăm. Ținem contactul. Fetele sunt umări, tora sunt umări. Mai era ciudat de afurhită și după aceea tot magini cu plângul și cu dor când înăvzeam, fetițele plângea, eu plângeam, nu vreau să mi tornu. Și așa Așa este cafeoara, andați hari și prota oară tu xani și tu nevăsilei ți vrei mult, tu așa este. E zori, ta turnare. Zori, tot noi te turnare zori. Am după te turnași a câțași darihea sești da scaliță.
cum fu să lucrezi de alihia ca fizu să-și să mași dascaliță? Cum e asta? Greu și mult interesant tot oară. Să una dascaliță significa să poți să te comportezi de una tărli cu mamării și de altă tărli cu fciorii, să le ai toate activități din integrată, să poți să te acomodezi pe comportamentul la cafe nu este pe un grup. Mă lipsește să afli cum poți să comunichezi, să zbrăște cu fcior, cum poți să zbrăște cu zații fcior, nu-i cu cum să zbrăște cu părinții, cum să zbrăște cu mării, cum să le dar toate aceste programe care le dăm la școli, cum să treci anul. Și cum cafea însăși una descăliță mai bună. Ați ne umplă inima, geanul, este când vă mi vedea tora vă răfcioră în cale și îmi zice, descăliță, știți, eu neș să fac sculi Slovenia. Acând mult ne ajută limba, ți tora o am ca limba îmi dau. Știi, acele sunt lucruri care nu se comparează cu altul țăva. Stipsescu și niții să dași multă energie, că ei vor să apândăsească, vor să joacă, vor să adară-ți destinii, au mirachi. Așa este, și ia multă energie. Și ea, așa e. Ți-a am da erai căpăită, unățu, vrățu. Nu tu nici ghini, ești să căpăită, cum adrai, lipsești să afli de uvat tu tine, energie să le dai. Tot n-a hurhescu cu muzică, peste psești ca numa, tot n-a hurhescu cu muzică. Voi se cu singura ți-ale jumătate să hati ninte de scena ți-al ceasul, ninte de clasa, ma muzica este ca tot cu mine. Și mă saf duvără muzică care mi tranquilizează, care îmi da niheam oară de mine singură, atunci serei tot bine. Mas la dar toate pe agonia, ca cum zici mă nu sunt toate pe agonia. Mas nu poți, mă ghini să spun, mă ghini să dar ceva ți nu ia hântă loc tu în ceas, decât la dar mi ghini, nimșat. Tu te armân. Așa ca muzica, meditație, niheam, stați un chiro, n-ai mă ghini. Stai niheam, a dar meditații? Ca fi tahinimă sau ca fi zuă, ca fi stămână, nu știu, a dar meditații? Niheam tac, și tu în sobă și niheam tac. Și vrei să nu te minduiești la țiva, să lași niheam, să nu ai minduieri, să nu ai țiva tu minti, și alași mintea să ducă câtă iuva. O las mintea să ducă iuzva. Nu voi să nici una minduiare toată el chiro, ma spată streacă tuti pe cap, streacă și după aceea să vedem cum vă le îndrețem. Ma voi să cu singură niheam tuzu, să poți să le împartă lucrurile cu familia, cu soții, cu înșearea, să nu se mintească că de cap loc iai ceva. Și mă sporță din un loc tolantul, nu faci. Și este mult ghini, mă poți le dar toate este genial. E lipsită. Lipsesc că toți aflăm cum să medităm. Nu este tot este meditația standardă care le dară oamenii, ma putem vă găsește carte, vă da cu buiau, știi? Și tu te este în ajută. Ania muzica de lehia mult ne ajută. Voi să-mi torn uniheam la ficiurista, că vreau să te întreb. Desi ai urnimi, lecții, ti părință. Cum pistipsești că poate să dară ei si vă magini tiniți, că zburăm noi niheam că părinții idează vor să adară niții em de ațea, em de alantă, em fotbal, em basket, em anglicheaști, em di tuti. Și cum ți urnimi ai tini, ti părință? Așa e de lehia, că cum zăsești, Chiro salăxii, tora cană nu stoarnă de la lucru la 3, nu sunt acasă ziua tută cu fciorii. Fciorii tot mai mult duchescu stresați de toate lucruri care lipsește să le vedă după sculei. Și tot cam aniheam sunt fciori. Ați ți-o vizui tome lucru cu fciorii, asta e ca mă depisește cu sculii la 12 ca la 1, vrei niheam oară asta jos în afară, să ieși cu vârnul, să te veți, să zbrăște cu părinții, nu poți veți 7 lucruri.
Nu poate părintele să le ducă toate acele lucruri, nu putu să le dar cafcior, ca nu știa că vrea să le dară cafcior, să le da la hisul, ca la hisa. Și mă spoată ca fiun să vedă țiva fciorul a lui, să dară, să lucrează, să înveață, e magini. Magini să dară 3 lucruri, decât zații că te niheam și nici una smuțănă dubana. Titihi Maria, mai părință ca nu ară nu adrarațea. Și ațea e mult umșat. Ca te înveață, îți veți ți vrei tine singur, își dănăsește după ațea. Urnimia la ei este mai să le ascultă fciorie. Pininga urnimia, ți lăudate bană, se ascultă ți vor. Mm-hmm. Și cum să dară anda lăsi pari că fciorlu fata are vră nică problemă. Zățeam că are vră ficiuric, ți nu este zburător, este mult timid, zățeam. Are vră ficiuric, ți este frică de multe lucruri. Altul ți, nu știu, nu aproape disciplină. Cum să dară când o ved părinții ți nu este ghine? Are nica părință care vor să lucrează cu fciorul. Are și părință care mutresc cu tu țelanță tu căbati și nu maș fciorul. Tot asta pe un nivel individual. Când intră un grup la sculii, ați învăța la metodologie la universitate, asta e ca mai vezi că un fcior este fronim și mai vezi că altul fcior va să zbrească. Vă veți să dar una activitate, eu acel ți va să zbrească și este talentul va hibă parte de grupă să poată să se lighească. Vrei să ajuți părinților, nica dască eu au ca responsabilitate să lucrează cu fciorii, să ajută de asta parte, ma lipsește să zbrească cu ei și acasă. Când asculti părință care sturna la noi și căfta căbatea, la lanței fcior, la noi dasca ei, vrea să încupră ceva, vrea să adară ceva, mult să niheam. Și mă gândi să rămânașii, ca ești lanței, adrară fcior mult bun și se ligiră tu lumii și aveam o posibilitate să lucrezi cu acei fcior. Așa ca are turli, înveți cum să zbrăști cu ei, înveți cum să-i bați pe un ignor, poți să iază, să ascultă și să poți să-l ajuți cu problemele care le au. Dar n-a vrea aminte să te întrebă nici mai multe de ficiuriți, să găsești de muzică, cum te ajută să hurhești ziua. Și știu că tine și cântă și ai cântat. Și avem și una întrebare de la Nicu Baturi, desi are Elena vără proiectul nou cu muzică armânească. Nu are Elena proiectul nou cu muzică armânească. Stipsescu ca tu urmă cântai dau nici 18 la un eveniment care o adră Consiliul a Scopia. Sunt evenimente care sunt una oară ca 2 ani, 2 ori tron. Și asta e cu tinia către Toșe Proeschi, ca tot al Proia, și Cristina Algioga, prota prezidentă a Consiliului Tinerilor Armeni, Dumiarței. Și acolo ne adunăm. Pântora înregistrai mai și un cântic, era anul 2012 la festivalul Fântână de Malămă, eu la locul în doilea. La televiziune cu alți fciori și muzicanță, cântai mai multe cântițe. Aveam muzică care era adusă și ați rămas acolo. Tora, nica nu s-a drăit ceva. Voi să mă trăiesc cu maninti și să aibă vără oportunitate să cântăm cântiții armânești de vechi, folcloriți, care nu sunt o ahântavzătii. Mă trăiesc cu ninti să le cântăm, tiți nu. Tine de când o cântă? De nică? Fu de tot, na? Așa îmi zic părinții. Când cățai să zbrăscu, când o descliși gura, cântam. Mult umșat! Așa ți cântam. La televizie am dau niște ținții cu jurnalista Liubca Gheorgheva, cântai un cântic care mi-a învățat Maia.
Ațeanjara prota in šaripi televiziji. Di cântic. Di cântic, e. Ți cântic fu, ți înviță Maia. Care era cânticul? E Feată la feată, un cântic vechi armănescu alsat. Și după aceea cântai multe turlii de cântiții. Cântai și un de ficiuriți, care nu sabdă. După aia cântăm cu niscânte dau feate, Mariel Joga și Alexandra Aldabija, cu gitare, cu niscânte instrumenti, câtă tot eu aflăm. Câtă tot eu putem, intrăm cu muzică. M-am mult pe suflet le-am cântliții vechi, cântlițile care le-au zis de maile și de păpănii, mai le voi și cântlițile de Tora. Nu știu de ce aveți auzit, ma Fântână de Malmă era un festival care s-a drat ca fi 2 ani a Macedoniei și este un festival de cântiții n-au compozate. Toate acele cântiții sunt mult umșate și armase răscântă și astută ziua. Eu m-am văzut pe YouTube și m-am avut cântiții cântate la festival și parea și țiva te mirachi cât fu, ache că si că tora nu mata să dar festivalul, ama cât fu părea că era țiva mult umșat cu cântiții noi compozate, este mult ghine și mult umșat. Așa este. O drăm pistipsescu 7-8 ori, sadră, ca fi festival avea câte paspringhiți de cântiții, jumătăți era folcloriți, jumătăți era pop. Și era mult ghini ca masa dram vără adunare cu tineri, vreau să lăbzăm cântițele de pop. Mas ne adunăm la vără seara armânească, ascultam de cântițele de folk. Mai ni vără numte ca țăvașiții, le ascultăm mai este. Și tățea era mult ghini, că avea de toate turlii. Ni zicești că Andarea Nica învăța și scânță și la pian. Nica cânță la vără instrumentul e mașcoboațea. Nu șuiru. Șuiram pe dau instrumente. La sculia primară șuiram pe mandolină. Și eram un orchestru de 30 de ficiori. Idghea cu ei ne primnam. Lucram cu un dirigentul mult abzătau a Macedoniei și descălița ținera de la sculii. Când șuiram și cântam la sculii, vedui că am mult mare verare de muzică și părinții mei îngrebsiră să înveț șuirul și piano. Șuirai până la 11 de ani și după aceea armaș prea casă, mă șuiru vără oară, nu mă cu a hântă dedicată pe aceea. Când mai avem noi zburit, zicești ceva și ne-a rămas tu minte și mi-am gândit să te întreb tora. Ziceai că voi m-ați adrați în damusi și că vă minduiți când o cântați, scântați em cântiții de Crușova, em cântiții de Știp, zice. Și mine vrem să te întreb, desi poți să ne dăți anau, nu știm ahât ghini diafuraua. Cum este cum este talentul, cum le cunoști? Ți are cânticul de Crușova, ți are cânticul de Știp. Cum știi care este de este? Eu nu i-am partul. Muzica nu este idghea. Masleavză zboarele este dialectul de limba armânească care o avză cum zbărăsc cu Crușova și cum zbărăsc cu Știp. Nu are mare diferență. Zboarele sunt idghea și ca... Nu are nici o importanță. Asta vrem să spunem cu fetele când cântăm. Că si, minduiam că vahiare și vără diafurau, zicem, de cum este muzical zburând a lui. Și mie tesa mi minduiam să întreb. Nu, depinde de orchestru care o are șuirată cânticul toată chiro, ma instrumentele la armânia idghi, cântițele sunt ca tematică una niham diferentă. Nu are importanță, iar vă zic. Noi o drama este să spunem că nu îi împărțăm armânie de Crușova și armânie de Știp. Așa că tot ne este idghea. Toate cântițe sunt o idghea amșat. Da ne vrea zicești niham de toše proieschi. Și vreau să te plecărsesc cum ați vrei să-ți îndau zboară de el, tața că nu știu sigura desi mulți
tineri armâni din România știu ahât mult de el. Că are avut una carieră ahât mșată și ahât scurtă și are și un cântic, cu are mai mult, are un video mult umșat când cântă și pe armânești. Zână nihiam triel te-ați vahnica nu știu de toșe proeschi. Toda proja este faptul Crușova, era faptul Crușova, și ca multul din mic avea afinitate de muzică. Eu știu că la Festivalul Național Macedoniei cântă cântec armănescu, Papla meu, Tificiuriț, era protul cântec armănescu care îl cântă. Și de alții care era lui că să-ți ducă tot maninti. Televizia macedonească, la redacția armânească, cântă nica un cântec cu Pero-Pare și un amiare, nu ți-mi tot aminti, să mă arăt, cântă nica un cântec folcloric pe armânești. Și de când adră carera cântă mare, când să spusi pe lumii, când cântă pe limbile tuti, pe croată, pe serbă, pe anglicești, cântă nică un cântec care îl băgă, îl înregistră tu CD la el, tu album, care este în vestă geloasă. Ca în oară nu să scumsi, tot ne spunea că este armân și că are multuhare limba armânească, de iuini și cu care este soț. Și tot ce să spunea și mica este și că era un suflet, un gean mult bun, mult fronim și era tot adrată cu vreare. Tați așa când putu să dară maninti. Titora în armase rămaș cântițile a lui și ați adrătu anii trecuți. Și măcar să aveți oară fații să scăftați să îndau cântiții. Și este în vestă geloasă, îl cântă mult umșat. Îl cânta mult umșat. Și fații să-l ascultăm. Maxus că este și pe armânești și că pare un figură, un om mult mult interesant și cu multe doară. Așa este. Ne apropiem niheam de lumea armânească și asta îmi pare ciudit că și altă mirache mare a ta, niheam sleagă de lumea armânească, tine ai mari mirache de munti. Și asta este ceva mult ți și aduți cu universul ăsta, cu lumea asta armânească, cu muntele de când o ahurhești. Știi cum zic, noi ne depusim de munțe, acolo ne țineam toți ca un, și eu mi torno acolo, voi să ved cum este, cum era, ți-mi de Armânia acolo. Nu, eu voi să cu activă fizică, să dar exerciții fizice și când ahurhia este pandemie de virus, nu avem posibilitate să ne în afară, să dar ceva să lac, să ne vedem cu soțele, să putem ducem biciclete, pitcă să bă și așa lucruri. Și vițui ca una parte mult interesantă să pot să dar rutima mări pe munță. Macedonia are multă mare teritorie de munță. Și așa vreau să vezi tot avem, ca li primim mașcă să bazi. Și ahurhi să alin un munte a Oascopia, care este mult aproape de locul Iubăneț. Spot să adun vedea, dar spot să snec pe munță mai înalță. Tot cafenirdearea acolo este idgea, una duțare autentică. Cafeoara are alți oameni, alți fciori. Ați idgea ne avem mult hari, ca la Macedoniei e mult mintiți. Avem de toate naționalități. Și mai să ne adunăm acolo în zeană, ascultăm de toate turile de cântiții, cântăm armănești, sarbinușești, vărgărești, toate ca idgea. Toți avem respectul și muntele năva, ne hrăsim cu el și este mult îmșat. Asta este vai seara, după ții nat tot ziua, andrați unătului de camping pe Stipsescu. Și este, de când îmnăm 4-5 zăhăță în zeană și dăm să ne descurmăm, niheam să ne adunăm, să zbrăm, să ne vedem, întredem un camping și trecem seara tu munti. Ne tornăm la antazu, mai este normal, este mai când e căldură, când e chirol îmșat. Când nu, pistipsim că vrem să depisim tot unăzu, să te duci să te torni. Sigura. Ți duchești când ajungi în sus pe munte și bitisiși calea și vezi așa, Pistipsescu, vezi un cadru mult umșat, natura, fisa, ți minduiești.
când băneți tu un căsăbă, eu are multe amăxii, multe duniau, de tutti turli, de lucri, eu tot na ceva savdi, tot na de iuva vără cântă, vără dară ceva, vără lucrează, ma să ajungă tu munti și ma să uimniața calea. Când ajungă în zeană, te duchești să cândești să pisti lumea tută. Are unei sihi, ți-o vezi de lume, ți iase, unei irini tu suflet, când îi vezi niorie de pe supră, ați virdeață și cât n-am de tine tot este de munță, de una virdeață, de una ahântă, una fronimă parte de lume, eu vrei să rămâni acolo, știi? Aerul este chischin, te duchești cu una nouă fată, me duchesc cu una nouă fată. Adun, tu țin da muntele acolo și mi tornu cu toate ale mușuteți acasă. Tot ne este interesant când îi pe vărămuntii mamare, peste da 1000 de metri stelini, are picurar. Și mă tot năhim un grup mamare. Are câte vără om, câte un vără feată, care ar mănui înapoi, ca este pedepsită, tot n-ai stelini minti. Și picurarul ne dănăsește și ne dă un curaj și mamare. Hai, fetițe, vedeți, eu ați ca fițul cu oile și voi nu ariți vălinața în zeana? Cu tarul ne-aste de jos. Și ca pe oară când te alini, vrei să ajungi în zeană, cam asta o veți pe curarul, să zici, haide, este o paplu, are 60, 70, 80 de ani. Mă poate paplu, poci mini. Și așa ție astea ține da maninti. Ca pe oară când vedem vără acolo în zeană la chețăr, tot n vrei să ajungi eu aia închisită. A avut vreo bilei mari, vrăoară picalea, când minduiai că nu mata vas poți să zbițești? Eu m-aș unoară în minte. Nalinam pe un munte, idia și mult mari, și chirolul zicea că va să facă ghini. Ca va să bă bun, m-a turnată, poate niheam să vedem ploaie, știi, că te niheam da ploaie. Noi nu ajungem pe jumătate tu ducă când căzeu ahântă mare ploaie, ahântă multă ploaie, ți nu puteam semnăm și eram tu în loc, eu nu avea poni, nu are eu să te ascunză, nu are cană, își dau avea oamenii care ne duc pe stătură, imneați pe 1,5 metru de alantul ca sfață de tuti, bombonează, poate scadă una turlie, alanta turlie și mi-a speriat mult. Și vedeți că aveam mulți oameni care se spăreară de că rolul, ne adunăm dați fcior și ne turnăm înapoi, ne șezăm acolo în hoară, tu soare, cu oamenii din hoară și era oara care era unică smitornul de iuvai ca să luați vără lucru în jumătate. Mama ghinica o să. Lipsește să știi când o vas să dai maninte și când o vas să te torni. Și fu vrăoară n-ai mamșată caliți o drași pe munti, primnare pe munti, iasti una mamșată de tutaleanti? Nu pot să aleg. Cafe munti este identitate de el, de lihea. Cafe cadurți, îl porto de munței, este de altă turlii și am multe lucruri care le țin minte. Nu pot să aleg un munti. Nu am un loc. Vai, cum zicești tine, ca fi unii asti cu duhul a lui. Așa este, belihia. Tine, numai că învitași spaniola din nică, ama șarmânești de sechi că si gine, din nică de totna, de prota zburâș. Cum adrași suțâni limba, că anda criște, ne țăm la sculi și va iasti cam azori suținem limba la un nivel să țem bun, să zburăm gine. Știi că zburăm testa. Zburăm. Este de altă turli când înveți una limbă Macedoniei. La voi sunt mult similare și poate fciorii se confundă, știi, care zbor zbagă. Ma la noi, masul știi limba uțăni, de dip. Nu poți să o lași ca, nu pare cu macedonească, cu vărgărească. Și în altă parte este că părinții mei au vrearea de limba și de cultura. Până creșteam cu
cântițele al tati, el îngrăpsește poezii și cântițele la festival. Învățam de toate turlii, el are interese pit să zburăm de lilicile, un turlii de lilici. Să zburăm de măcări, turlii de măcări. Și ca fițu, acasă nu se zbraște altă limbă, e că nu se poate, noi hima români. Și te îndămusește cu Fendi, ați vezi că limba n-ai mamșată să zbraște. Știi vreari, știi suțată, știi harau, știi jali, știi de tutti le învățăm. Da, este jurnalistă, de ea le învățăm tutti per mifi. Ne băgam cu limba, ne scolam cu limba, ziua ne trețea cu limba. Cu maili și cu păpănii ne jucam, ne mărea, ne încăceam, ne văriacă de niheam. Tutti le învățăm, nu de năsire, și azi toată ziua le învățăm. Prestipsescu că ajutorul nai mai bun era ca himulță cu surini. Creșteam de adun. Și mas nățănă dada, e ca teta, e ca Maia și Pablo, noi eram toți de adun. Și mas vă să zbrească undul, la învață și alantul. Și tuta și nățăneam, tuta și crescum, și azi toată ziua idghea ordinăm, cu limba românească. Așa este, așa scănii, nu lipsește să faci copus, că anda ești tot na, aia învârliga, tot na limba, este lișor să țăni și să zburăști. Așa este. Și sigur, aia este și cânticul, că mața are hari cânticul și cânticul ajută pe Stipsescu. Așa este. Știu că mai ai dat un preliminari, mai multe preliminari tu Xeni, tu Statele Unite, tu America. Și vreau să întreb cum ți-a păru America. Multul im șată sfat turismul, sfat șcortul chiroa cloții, sește soț cu oamenii, poți veți cum bănează, poți veți, acolo tuti poți le veți. Значи, una minte ți poate să minduiască pe un lucru la Americii. Mine crescut una familie mult omșată și bana familiară, bana cu soții, bana ți-o vizui toarmăname, că noi creșteam și toarmănamea, de un eveniment pe alantul, de una soțată toalantă, tuti susținere, tuti andamosii, tuti ți-o vizui până creșteam, era diferite de ți-o vizui Americii. Acolo mulți niheam armăn soț, Chirolul este scurtul, Dua este scurtă de familie, este una teritorie mult mare, eu nu pot țănia și cu familia, nu are hantă respectul, nu are... Nu știu, am una de chiar altă de cum să treți una bana în amesa de oamenii care evrei, de ați vizui Americii. Eu, de dalihia ca trai mulță soț, că născui mulți oameni, nică armaștu contactul, lucrai acolo, era mult genii, nu pot zic nu, ma ca noară nu vreau să rămân, vreau să mi tornu, aua iuneasti sufletul, aua iuneasti geamul, cu familia, cu soții, cu turlii de bani ți avem. Disești că nu se disești cu cum vestini că lipsești să-ți ubănesc bana și tora mi-minduiam niheam și la ți disești și cama de nevra cu cum ți redăpsești ziua, să ai oară emti zânat, emti lucru, emti soț, emti taifă. Tine, cum este de tine una bană ghini bănată? Toate lucruri poți treți. Nu... Poți le da lucrurile lișor. Asta greșește de oameni, asta greșește ție este mare importanță de tine tu bană, nu-i bană. Nu putem aua noi tora cu bana ți-o bănăm cu estu chirolul ți treața și ți să focusăm, să smutrim tu trei lucruri matuzații. Vedem familii care cresc cu fcior cu tot mai multe activități, care nu poate să lasă la mai și la păpănii, să ne-am șada cu surinii. Nu știu cum va siba, și ne-era frică. Mami tornu, voi sibă cu surinii, voi sibă cu nipoții, voi sibă cu babelii, voi sibă cu păpănii, voi... Vreau toate aceste lucruri streaca și ca cum le trecui, cu una
una bană lișoară, un cior cu multă vreare și multă checăseare de tuți. Spată surdină cu cusurini, să nu se gărșească. Și știu că este greu Xeani. Ca fi un care îți duci Xeani, tot n-va să vedă oamenii cu care bănă până atunci sărai. Toți vor să toarnă niam și treacă oara acasă. Timini oara acasă, chirolul acasă triput este nemam șat. Tațea pistipsescu că ne-este mult am șat au aiuescu. Anamisa de familia și de soț. Di tutti de se pare că asta este disimnasi titini legătura cu alți oameni, că pentru soni și tu tango ești cu alți oameni, cu parea de tango. Pe munte te duci, nu-ți duci cană singur pe munte, te duci tu în parei, ți-a dar soț. Tu taifa mare, sigura, tot așa, nu ești singur, ești cu surin, cu toată lumea și pare că legăturile sunt ca îngreacă mult titini. Nu greacă, sunt o lișoare. Eu voi oamenii. Când vrei să vață, nu îngreacă. Umpulță cu anami. Și relațiile care i-am cu oamenii sunt tot anami. Eu voi sescu cu ei, voi să urdin, voi să zbrăscu, voi să mă îndămusescu. Insta la gen și ația este ghini. Idge, că tu pistepsescu ca la tuți este idgea. Mas veți la suțată fciorii care joacă la ansamblu sunt idgea. Ei cresc o de adun, sunt soț, armânașii. Mas te disparță, duchești una greață, un dor te torni, poți să te vezi, bei un cafe. Mas să fuzi și armânii frate tu acasă, idgea va țahibă. Vrei să-l vezi. Una du pe Skype, treți. Alanta du 3 săptămâni, 6 meși. Mă vrei să te torni, vrei să armâni cu el. Mas ești mă aproape. America era mult largul de mine. Ați-ai dalihia. Mas era Europa, poate și mai lișor, că ordinăm te una să hate dau câtă tot. Ma America este mult largul. Dalihia și ați-a aduți mai multă pe toate ați-ale cum spănează și cum lucrează. Sigura. Ni se zborește la telefon, nu e atât lișor, că un doarme, un măcă. Așa. Duse și asta că ia timșat stățâni soții, să mai bei un cafe și mi minduiam cum adari anda trec ani și ahurhești să lucrezi mai mult, ca fi un sibăniheam acățat, cum adari să țini nica legătura și să afli chiro, să te vezi, em cu soții, em cu taifa, em cu tango, em cu munti, ai vreo metodă cum adari să ai oare de tuti? Lipsește să înveți cum să dar una agenda de lucruri de o săptămână și să știi prioritate pe toate. Mas vrei să te afli cu vără, mas vrei să țini relații, atunci să află oara. De una turlie ca de alta, vă o afli și curtezi de dau lucruri și a dar nică un loc, de un om, ca de una activitate. Ca descăliță de tot învățam să poți să-mi organizez. De toate lucruri să dar una organizație și pot să am un agenda de chirol. Este psescu că ți-am mult în ajută tu bană de oameni și de toate lucruri. Mas le știu dinainte cum să le dar și una săptămână 7 zile dinainte de ația ne ajută. Mas tinea să vad în zi care nu aveam vizută, pe care nu minduii, mă stresează niheam ca tura lipsește, să ved cum să le lăsesc cu lucrurile, eu să ajungă, cum să ajungă. De tot nasul disi cu tine minduiera asta mult disciplinată și lucrași ca să ești disciplinată. Nu, lucrai mult pe asta. Nu eram aftare. Nu eram, vreau să le dar tuti, mas poată ca fi un mas migrească să-mi duc cătă tot. Mas veți să vă să dar, vreau și eu să dar. Maga cum zici, cu chirolul și cu Ani și cu tango, cu urnipseara de acasă, panarga, aflai calea ți vreau să uim, nu? Și voi spistepsescu ca lep și una cale bună. Spistepsescu ca imnul pe una cale ți voi să rămân pe ea. Tot de stat de America vreau să nu mă greșesc cu să te întreb de asta, că îmi pare că zici a spune multe ti gian la to niham aventuros. Tața că ansuriș, nu? Zici ni magini. Așa este. Până nu jucam tango, că cum zici, vreau să ved de tuti. Vreau să adara de țale lucruri avanturistici și să ved
aținătoarea a Makedonii, că nu aveam văzut Europa până atunci serai, zveti ma spot. Și ca la toți părință, când este întrebare de un ficior, sunt fricoși, vor tu de sladar pe narga, îți vezi, ma ca spate, ma ca nu spate, ma eu cu soții, văzum una activitate, ți este mult îmșată, era înstărare de avion, și zboarele este nu le-am tute permanești, ma te-alină tu un avion anzeana și aleți pe cât poți te alini și de acolo cu un tutor, cu un om pe trup, în de avion și cați singur una minută și jumătate, ia și ți un euforii mare, aduni toată energie, tu te scoți de tine, să vanoarea în vărliga, nu poți duchești ca cad, are multă mare vete tu cădarea și mă scați de poaia, deci clidea ți-au ca parașut, ca parașut. Ama nu știu permânești. Nu știu și eu permânește asta. Și desclidia ți-a tendați să desclidi peste noi. Și stai așa ți danzeana și vezi cât sunt toți niți, ca fi un urdină pe calea lui, nu-ți vede ceva, toți sunt ca furniții așa ți ahântâniți, nu poți vezi oameni, vezi maș bine noi, de ca fi parte. Și mă de pun de ghios, nu trebuie să înțeană în țăr, zis, Dumnezeule, mi-o ți-a drai. Și de când însări, vă spun și a părinților. Eu îți vă spun că însări de avion. Ți-a să dar? Nu poate să dar actare lucru care va te vedea acolo, mas te lasă vără, cum așa mas ducă ceva din naturli greau, mas nu-ți desclida, ți atenda, ți-a să dar acolo în zeană. Și eu nu zic că vă dar, mă nind. Eu la drai, eu am sărit și escala. Τώρα vedeți? Dar nu puteți prea dună, vără chiro. Nica era ca un șoc, ți-a drai. Cu fendi mea că si magini. Magini, mas mi vizu că eram gine sănătoasă, tubana. Magini, mai este, n-am am șată lugurii care o adrai tubana pântora. Nu asta dar nică nu ară. Cât creștem, cântăm mult, avem o sență de responsabilitate și frică, nu se comparează cu ceva altul ți-a drai. Definitiv. Timiduiești mult în inti, e fu așa. Hai să ne dăm. Nu știu, ați țin minte, eram cu ficiorii cu care lucram, cu care eram soată, eram una grupă de vrății sprăzi de ficiori. Și zăsim că tu-ți dea un vas nerzem. Și tahinima când nădusem, armasem te ciudii mari maștinții. Vahialanța avea zburâtă cu părinții din Inti. Poate. Și țin minte că ei era adunați și eu nu luai de hăbari că era țea ziua de însărare. Și eram liberă, nu eram la lucru tahinima. Și zici, azi vă dorm uniheam mamutul, că lucrăm, înșeam, pitcă să bă, ordinăm câte tot. Și vine răsoții, hai scoală-te că tot nirdzem. Eu nirdzem, lăi. Nirdzem să însărim. Nu aveam oară să ne îndoiesc cu pizzăva. Mi-a lăxit cu patchili, îmi băgai bluze, îmi băgai pantaloni și în afară. Și când ajungem acolo, îndănăsi inima când lipsea să li semneți toate documentii, eu las agenția asta nu e responsabilitate de moarte din cauza asta. La asta este o alanta. Tu te zici, câți oameni mor abații? Câtă este posibilitatea schier? Machirolul trițeană. Eu aveam dată părazii de activitatea și zici, tu mi dă va, la sărmântul bană, eu mi duș. Și Joana altate în sări, măcar nu are și nu are să dar tu bani. Este gine, unul are, este gine să dare. E, unul are și ahăt. Dur este. Știu că ni găsești niam că până soni de care vini și pandemia și să alexiră multi, nu mă ta ești da scaliță tora, alexiși niam domenia tu care lucrezi. Tora ția darti, nica fizuă. Eu sunt ca un coordinator de proiecte. Lucrăm cu organizații internaționale, cu organizații mari care
le lipsește ajutor do țarea un proiectu. Mas luăm loc de un proiectu, de oate avurhesc cu toate amele responsabilități. Lipsește să lucrez pe calitatea proiectului, cu organizația lucrurilor care lipsește să ducă de una până de pisită, de ahurhită până de pisită, cum lucrează oamenii care ducem să dar acel proiectul. Mai mult sunt involvați cu tehnologie și cu IT. De oate bana în selăxii total, că eram descălița de limbile tora Liu Filisescu, maș când zbrăscu cu PM-urile, project managers de la clientul. Sunt de naționalități diferite și nici am lucru cu ele. Ma este nica escu cu oameni, nu escu eu administrativ, nu mi chiar tu documente și tu bași tu numeri, este interesant. Vedem, ordinăm și locații pe locații la clientul. Acolo ne strălucim cu oamenii, vedem cum putem să le adrăm lucrurile maghinii, asta lipsească ceva mai mult, să aducem mult, mai să lipsească să lăsim ceva, toate aceste informații care le adunăm de un loc la altul, mai să ne turnăm. Escoația care le bagă tu una parte ca grup, ca un document și le da pe alte timuri care lipsește să lucrează asta. Și mai să lucrează, mai să depisească, le adun eu tuti, dar un nou rezultat și le petrec la clientul. De ahurhită până depisită, le lucrăm proiectele. Mi pare gine titini că tu lucrul tău nu este maș cu tehnologia, este și cu oamenii, că îți pare că asta se uidisește. Așa, cu oamenii este nemai gine. Cu tehnologia, asta este gine că tehnologia sigura nu va schiară tora. Ma ste pe calea asta are de lucru. Noi zbrăm, nu schiară în limba, ma stăni ceasuri virtuale, mas le adrăm toate astea și ți chirem pe zbrarea și pe lucrurile cu oameni. Dar le voisesc cu anamisa de oameni și asta este una turli spot surdin. Zvet oameni de lumea tută și cum ei funcționează la lucru. N-are care, tot n-are ceva nou care poate să o înveți tu lucru în zi, cum să reacționezi pe una activitate, cum să tipisești lucrurile, să mutrești de toate părți, mas poți să o dar de altă turli, mas poți să zbați nica ceva, este magini. Și asta n-are care, ca mi ținit un lucru tot nasminduescu, să nu poți intru în zonă de confort și să gine, asta o știu, o adănăsescu, tora pingu. N-are care ca cafezui învățare, cafezui ceva nou. Mindescu că te un om ca tine de care este mult de simații să ai legături cu alții, vai și tot zicem pandemia asta cu Zoom, cu zburăm așa tu meeting, zburăm așa pe calculator, pe computer, pe telefon, nu pare asta, nu este ideal lucru, așa? Nu e ideal lucru, noi putem să ne vedem, să arătăm, să ne ducim de largul, mă așeți cu un om să o cunoaștem mai bine, când îți ducește mai lișor, când este mai relaxat, mă poate să zbrească cu tine toate lucruri, tot nu este una conexie altă. Și că cum zic și eu, bana tot este economisa de oameni. Și tot nu vreau să se scutu în organizație. Divcior cu, nu știu dacă spuși, anul daunii și zații, noi lucrăm cu Consiliul Tinerilor, cu Costa Halicea și grupul Estu. Era idea, cu aceste legături, cu adrarea un evenimentul, să vedem ce putem să adrăm darmănii, dar apoi am și grupele de limba ispanică, ce putem să adrăm de lumea estă, de organizațiile și tot ne aram eu lipsea să organizează, să ține vara contactul, să poți surdin cu oameni, ca să poți lucreți și ația ne armase. Iar sculia este o organizație. Mă se dațea și mă să armânt un loc, mă să lipsească să armân acasă și să nu ved oameni, este nici am așa de greu. Vreau să intru iar un loc, eu nu știu ceva,
voi să înveți, voi surdin, voi să necmaninti și este ne ajută. Pistipsescu canat chiar Gonia, pandemia trații, mi torno penarga în ceasuri private. De tutti câte niham da țale ți le știu. Tora vrei să li țin niham dauli, să ne-ți camaninti pe zâna testa nouă. Ama să mă ținși vără ceas privat, dau cu trei ficiuriți. Vrei să li țin dauli, să te duci cu dauli de adun un chiro? Voi să nu chiar limba, voi să nu chiar gramatica, voi să nu chiar ducleara da ți-ați o învețai, ca vrearea mea de prota de ficiori era să scudă scălița. Și voi să țin acolo iuvați-l foc tu Gian sarda niham, nu-i calițând paralelei, mama să pot să ansar iuvasta dar vără activitate, vără joc, vără, nu știu, joc teatral, ca să vă ficior cu limba spaniolă, să vă să înveți, atunci să voi să intru toți alei. Și cu liberă să intru ca un freelancer, zățeața, și în Parigini ca nica lucrez cu limba și ca n-ați dănăsesc cu una Elena, mai avem o întrebare de la domnul Stărică Fudulea. Zici, ai hăbari cum s-a îngrăpsirea Armeniei de Macedonie la ația edițiunii catografie, misurare de anul trecut? Desi știi, desi ai vreo idee? Știu că ne îngrăpseam, avea și niscânti problemii tu înregistrarea, nu s-o finaliză tu Sony, nu înșiră rezultatele de tip. Nu știu ți sfații, ma știu că armânii căftați din înregistrări de armâni, putem să ne spunem pe limba armânească că armâni. Ați navigleam și nu era partea asta radă tu asta înregistrare, este ca nu ne spustire ca him mucan. Știu că la oară ninte de acel an, eram cu semnul de României și eram ca mucani. Asta arată, nu eram, ma nu putem să avem oameni care vă poată să dea aceste anchete pe limba armânească. Deci, ale Mariei, noi mutăm niheam poți să spunem că asta nu se poate, vără de noi nu vreau răsua darația pe limba ținunei astea de dadă. Ca nu se oficializă, nu se scoase rezultatele, Pistipsescu că avea o adrăm de znău și că în treilea radă va să ghini că cum lipsește, că vrem să spunem, vrem să înșim. Haris tot te informațiile astea și him alargu nu le știm mai este lucruție ți sfații tu altă văsile iubânați armâni nu le știm și asta gine să le știm unii de lanță ți adrăm. Macedonia este niham mai liberă cu Armenie, e na pricănoscu. Nu poți decât noi avem sculitul care poate ciorii cele mai să înveață limba armânească. Eu putem să le avem tutti zboară. Eu avem cărță de limba armânească cu abeceda și cu poezii, cu de tutti să dar. Avem televizia, una redacție de televizie pe limba armânească, avem redacție de limba armânească. Toate astea putem să le adrăm. Este nica greu să înșim ca un număr corect ca cum him. Mă lucrăm pe toate și pe Stipsescu ca tinerii editora, vrem să le adrăm lucrurile ția noștri lucrarea și nu ajunserea și ca pe Stipsescu ca vasivă maghenii. Tot noi asta politică și credă care ne dispartă, mă vai va să ajungem tu un loc eu de lihia vă napricănoască hânță cățim. Așa este, să avem tehi, sibași. Na prochem de bitisita mobetia noastră și cum adrăm cafioară, vreau să bag 3 întrebări scurte. Prota este desi ai vără zbor armânescu, ți sare hari n-ai mai mult. Mi mindui multul pe asta, mult. Și definitiv voi să spun că zborul care n-ai mai mult în are este Hăidipsearei. Hăidipseara este acea de care ies toate lucruri. Ciorii cu vrearea de părinților, Hăidipseara de animale,
di cani, di mață, di tutte esti. Hei di psearia na misa di soții să spună că poate se urdină de adun. Hei di psearia este un zbor care ți-o umple geanlo. Ți-o umple geanlo maș cu lucrăm șati. Nu te lasă să minduiești pe țiva altul. Nu are o significanță negativă tu el. Și tățea alep și o să spun hei di psearia. Multom šat zborlo, așa este. Tora, desi ai văr măcare armonească, ți sare hari n-ai mai multo. Testa nu-i lipsea minduiare. Maia mea dară una pită mult umșată, pită salarii. Este una pită armânească și să dară mult interesantă. Până vedem cum le dară pitele de tora și sunt tutti umpluti, este tuta hântă multul, tutti sunt pita salarii, stindu peturi mult mări și peste peturi pispilește caș. Și niheam un tulem nu-i ca un tu. Și tuta tali peturi se adună un tăvă și să dară scoc vără 40 de minute. Când asta este pită salarina afară, asta hântă nostimă, și poți să mă ziua tută, este de tahina, seara, ti țină, ti prânză, ti de tuti să fac. Mult e bună. Mas nu măcă vără, mas diniți Macedonii, asta dărăm una pită salarii. Lipsești. Tora, te tine vasi băzori, desi ai vră cântic armânescu ti țari hari. Ceau am multul mi mindui. Tuti cântițele voi. Când creșteam cu cântițele de la măileși de la păpăni. Ma vidzuni am lumii, vrea vzești cântițele de la fântâna rămânească. Mai ieși în afară de Macedonie și aveam posibilitate să nec României, București, Protauare. O avzești Sirma Gucci, cu cântiți pe gitară, să fură inima, să fură tot de tine, toate sentimente la așa flor. Dar iară mi turnai la acel prot cântic care îl cântai și definitiv armân cu cântițele vechi armânești. Asta radă vă spun feată la feată. Un cântic ținu savdea cântă mult, ma este mult umșat. Așa este. Ciania, niari hari. E un cântec cu... de cam avea, cum zice, și știi, am mult umșat, ți-armâni tu, ți-armâni tu, Gian. Așa este. Elena, mi hârsi multo că putem de facem moabeti azi și niari hari că te văd cu atât multă energie și că adare atât multe lucruri și când ai hini și ania zic, lipsește și mine să adar mai multe, nu știu, tango, munti, ceva. Și îmi pare că este un urnechi cum să rădăpsești lucrurile, ți vrei să la dar tu bană, să la dari tuti ațali, ți le vrei de alihia, pe prioritate. Și armân cu minduiarea asta că așa este gini să te minduiești, ți vrei de alihia să dari și care e prioritatea, așa să dar prota. Așa că te mine fă una lecție. Hristos mult îți dădești oportunitatea, ți-mi dea de oportunitatea să le spun hobby-urile meu, să spun ți lucrez, să pot să zburăsc cu de altă turline de darmânami. Așa este. Și mai că zburăm permânești și de tango, zburăm și de tuti. Așa că este că va ști interes ști mutritori. Nica nu are Haristoțăia și Hristos și a mutritorilor că și zuru cu noi nica una emisie, nica una zoo și va ne vedem stămâna țihini cu altă moabeti și cu altă oaspi. Hristos și mi-s armșată. Hristos mult toată tulor ți mutrire și Hristos avea un mică onoare a te standamusi.